și inimile și să luăm aminte la cuvântul Domnului ce să citim în seara aceasta. Orice cuvânt, credem, din cartea aceasta este inspirat de la Dumnezeu și este de folos pentru noi, pentru ca să ne călăuzească și să ne conducă pe calea vieții. Și luând aminte la cuvântul lui Dumnezeu, să putem să biruim pe cel rău și să ajungem să intrăm pe porți în cetatea cea sfântă, în nou Ierusalim. Să avem parte de mântuirea pe care Domnul o dă nouă prin Iisus Hristos. S-a citit câteva versete din Epistola sobornicească lui Iacov și ar vrea să spun doar câteva cuvinte despre acest om al lui Dumnezeu, acest apostol care a scris această epistolă. În Cartea Sfântă citim despre două personaje cu numele de Iacov. Este unul care era fratele lui Ioan, care a fost un apostol, unul din cei 12, care a fost un apostol al lui Hristos și el n-a apucat să scrie nicio epistolă, fiindcă dacă citim în Faptele Apostolilor, s-a pus acolo că de fapt el a fost ucis foarte repede de către Irod, care vroia să facă pe plac iudeilor. Și atunci a hotărât să-l ucidă pe Iacob cu sabia și a văzut că lucrul acesta place iudeilor. Deci este vorba despre ruda Domnului, despre fratele de trup al Domnului Iisus. Era un om care la început nu prea îl găsim în Evanghelie, fiindcă dintre frații lui nici unul n-a crezut în el atâta timp cât el, înainte de moartea lui pe cruce. Ne spune cuvântul lui Dumnezeu că la un moment dat mama și frații lui au venit să-l caute, că își credeau că și-a pierdut mințile pe vremea când Domnul Iisus propovăduia Evanghelia. Dar Pavel ne dă lămuriri și ne spune în Epistola către Corinteni că după învierea sa Domnul s-a arătat lui Petru, s-a arătat la vreo 500 de frați deodată, de ucenici. Și pe urmă, mai la urmă, s-a arătat și lui Iacov. Deci a fost nevoie ca Domnul să se arate lui Iacov în mod special. Și Iacov, pe urmă, înțelegem din Sfânta Scriptură că a avut o convertire reală la Dumnezeu, s-a întors, a crezut în Iisus Hristos, a crezut că este cu adevărat Fiul lui Dumnezeu, și mai mult, el a ajuns unul dintre stâlpii bisericii primare. Un om de bază al bisericii primare și hotărârile ce se luau acolo trebuiau întărite și de Iacov. El a fost cel care a avut un cuvânt mare de spus atunci când s-a avut o neînțelegere mare la un moment dat și frații se întrebau uite, mulți dintre neamuri au crezut. Dar noi trebuie să-i punem să ține toată legea lui Moise. Legea să fie, să aibă tăierea împrejur și tot ce scrie în legea lui Moise. Și pe urmă, după ce s-a mai hotărât, atunci a luat o hotărâre care avea să fie foarte crucială pentru biserica dintre neamuri, care ne include și pe noi în ziua de astăzi. Și s-a părut nimerit Duhului Sfânt și nouă să nu punem altă povară peste voi decât să vă feriți de curvie, de animale zugrumate, de idoli și de idoli. Lucrurile acestea s-au cerut bisericii primare. Nu i-au mai pus să aibă tăierea împrejur, nu i-au mai pus să țină toată legea lui Moise. Nu i-au mai pus să mănânce doar acele alimente pe care iudeii le consumă și în ziua de astăzi. Lucrul acesta, cum v-am mai spus, deci Iacov, acest om al lui Dumnezeu a avut un rol foarte important în biserica primară. Și a scris aici o scrisoare, a scris o epistolă. Și ideea de bază pe care aș vrea să o extragem în seara aceasta este acesta. Închinat, titlul pe care eu l-am pus, închinat lui Dumnezeu. Și l-am scos din versetul 18, care spune, El de voia Lui ne-a născut prin cuvântul adevărului ca să fim un fel de pârgă a făpturilor Lui. Adică Dumnezeu ne-a născut la o viață nouă prin nașterea din nou prin Iisus Hristos ca să fim primele roade ale Lui. Și spune în Ieremia, legat de lucrul acesta, câteva cuvinte, capitolul 2, Ieremia capitolul 2,
versetul 2, mi-aduc aminte încă de dragostea pe care o aveai când erai tânără, de iubirea ta, când erai logodită, când mă urmai în pustie, într-un pământ nesemănat. Atunci Israel era închinat Domnului, iar acele din tâi roadele lui, toți cei ce mâncau din ele se făceau vinovați și venea nenorocirea peste ei, zice Domnul. Și aș vrea să vedem ce înseamnă să fim închinați Domnului. Apostolul Iacob ne îndeamnă la aceasta. Alternativa, știți care este? Să fim un creștin căldicel. Samaritenii care s-au întors în, pe care împăratul Babilonul Asiriei i-a dus înapoi, i-a strămutat pe israeliți din Israel, i-a dus din Samaria, i-a scos și a trimis popoare străine. Și popoarele acestea străine au văzut că Dumnezeu locului era mânios pe el, fiindcă trimitea animale de pradă, lei care îi omorau. Și au trimis, dați-ne niște preoți să vină la noi, să ne învețe legea lui Dumnezeu, Dumnezeului locului, că vedem bine că mânia lui este peste noi. Și le-au trimis niște leviți, niște preoți să-i învețe și pe urmă oamenii aceștia își țineau și se temeau și de Dumnezeu, și țineau să duceau mai departe și după idolilor, după dumnezeilor străini. Asta, în viziunea mea, înseamnă să fiu un creștin căldicel. Mai vii și la biserică, mai vii și la adunare, dar mai vezi și de idolii tăi, îți mai vezi și de patimile tale și trăiești înainte în ele. Biserica ortodoxă, de unde vin, lucrul acesta este, era ceva curent. Duminica sau zilele de sărbătoare, vineau la Dumnezeu, se mai chemau și de Dumnezeu, mergeau la mănăstiri să mai aducă o jertfă de bani sau alte lucruri, dar își vedeau înainte de patimile lor, își vedeau înainte de jurătorile lor, de idolii lor, de ceea ce le plăcea. Dumnezeu era pe locul tău. Închinatul lui Dumnezeu, aș vrea să vedem ce înseamnă, dar vă spun încă de la început că trebuie să-L punem pe loc întâi. Bisericii din Laodicea, Dumnezeu i-a spus, îi reproșa că sunt căldicei, fiindcă nu ești nici rece, nici în clopot. Și ce spunea Domnul Iisus? Am să te vărs din gura mea. Ce înseamnă lucrul acesta? Păi este destul că atunci l-a judecat, la ziua judecății de apoi, Domnul Iisus să nu ne mai mărturisească înaintea Tatălui și înaintea Sfinților Îngeri. Eu asta văd prin vărsă, că o să ne varsă din gura, o să varsă din gura Lui pe acei creștini, cred că căldicei. Și dacă Domnul Iisus nu ne mai mărturisește înaintea Tatălui și înaintea Sfinților Îngeri, o să fim judecați după dreptate și nici să nu ne mai gândim să vedem paradisul, să vedem împărăția lui Dumnezeu. Căci nici un om care trece pe la judecată, mă gândesc eu că nu o să fie găsit curat. Domnul să ne păzească, să ne ajute să ne închinăm viața Lui într-o totul, să nu rămânem într-o stare aceasta de căldicel care la Domnul Iisus nu-i place. Și în primul rând, să fiu un credincios închinat lui Dumnezeu, înseamnă să-i fii mulțumitor. În versetul 17 ne spune, orice ni se dă bun și orice dar desăvârșit este de sus, pogorându-se de la Tatăl Luminilor, în care nu este nicio schimbare, nici umbră de mutare. Trebuie să recunoaștem lucrul acesta, că tot ce avem în viața noastră vine de sus, de la Dumnezeu. Avem hrană, avem îmbrăcăminte, avem o mașină pentru transport, că avem un loc de muncă, că avem sănătate, mai ales și mai pe sus de toate, că și Dumnezeu ne-a descoperit Cuvântul Lui prin Iisus Hristos. Ne-a dat darul acesta credinței. Să-i fim recunoscători. Cuvântul Lui Dumnezeu spune în Psalmul 50, aduc ca jertfă lui Dumnezeu mulțumit. În asta Dumnezeu își face, își găsește plăcere. S-ar putea să n-ai cele mai frumoase haine, s-ar putea să nu mănânci bunătățile cele mai bune, dar să fim mulțumitori în toate lucrurile acestea, căci Dumnezeu asta caută de la noi. Să fim mulțumitori, să știu ceea ce avem, să ne mulțumim ceea ce avem. Să ne aducem aminte că Apostolii Domnului și chiar și Apostolul Pavel spune că am trecut și am răbdat și foame. Am trecut prin multe greutăți. Să nu ne așteptăm ca noi să mergem doar pe flori în Împărăția lui Dumnezeu, să fim primii, să fim
avem cele mai bune lucruri dintre toate. Nu asta e cel mai important, cu asta nu ieducem dincolo. Să mulțumim, să fim mulțumitori lui Dumnezeu pentru ceea ce avem. Apoi, vrem să trecem mai departe și spune cuvântul lui Dumnezeu un alt lucru, o condiție să fim închinat Domnului. Un om închinat Domnului trebuie să fie încet la vorbire. Trebuie să avem mare grijă aici. Cu limba este cel mai ușor să păcătuiești. Cu limba face multe păcate. De fapt, apostolul, tot Iacov spune mai departe, toți în capitolul 3 și spune el, toți greșim în multe feluri. Dacă nu greșește cineva în vorbire, este un om desăvârșit. Și poate să-și țină în frâu tot trupul. Mai departe, în versetul 5, tot așa și limba este un mic mădular și se pălește cu lucruri mari. Iată un foc mic ce pădure mare aprinde. Limba este și un foc, este o lume din nelegiuirea, este aceea dintre mădularele noastre care întinează tot trupul și aprinde roata vieții, când este aprinsă de focul ghienii. Mai departe, versetul 9, citesc, sunt multe care spune Iacob aici despre lucrul acesta. Cu ea binecuvântăm pe Domnul și pe Tatăl nostru și tot cu ea blestemăm pe oameni care sunt făcuți după asemănarea lui Dumnezeu. Să ne ținem limba în frâu. Este ușor să păcătuim cu limba, să păcătuim cu vorba. Un om închinat lui Dumnezeu care nu reușește să-și țină limba în frâu, nu mai este un om închinat lui Dumnezeu. Să fii încet la vorbire înseamnă și să lași mai încet cu strigările. Câteodată ai copii și îți greșesc în multe feluri și le vorbești cu vorba alină și cu încetul și nu te ascultă. Și atunci tare mai ești ispitit să strigi tare ca să fii sigur că te înțeleg. Nu este un lucru care place la Dumnezeu nici asta. Un alt lucru care ține de închinarea aceasta noastră la Dumnezeu este zăbavnic. Trebuie să fie zăbavnic la mânie. Zăbavnic la mânie. Știți ce spune Eclesiastul despre mânie? Mânia în Eclesiastul, capitolul, o să o citesc lucrul acesta. Capitolul 7 cu versetul 9. Nu te grăbi să te mâini în sufletul tău, căci mânia locuiește în sânul nebunilor. Mai scrie și în altă parte să nu apună soarele peste mânia voastră. Dacă cumva te-ai mâniat pe soție, pe soț, pe copii, pe colegi de la muncă, vezi să nu cumva să apună soarele. Dacă vezi că soarele a pus, ai grijă să-l apezi și tu să o pui mânia la o parte. Nu este un lucru plăcut lui Dumnezeu. Am trecut cu vederea cel mai important, scrie acolo, să fie grabnic la ascultare. Acesta este o altă condiție pe care Iacov ne îndeamnă și ține parte de închinarea noastră la Dumnezeu. Să fim grabnici la ascultare. Și atunci fiecare ascultăm într-o măsură mai mare sau mai mică. Ascultăm până la un loc. Și cât de mult. Știți cine ascultă cel mai mult de Dumnezeu? Domnul Iisus ascultă cel mai mult de Dumnezeu. Ba mai mult ne spune Scriptura că plăcerea Lui era frica de Domnul. Plăcerea Lui era să se teamă de Domnul și să asculte de Dumnezeu. Și aș vrea să luăm pe el ca și exemplu. Am putea să dăm ca și exemplu pe un frate, pe altul, sau pe mulți dintre apostolii Domnului care erau exemple de ascultare. Dar cel mai bine este să ne luăm după Domnul Iisus. Și aș vrea să vă citesc câteva versete din Filipeni. Spune aici Pavel despre Domnul Iisus, despre ascultarea Lui.
Filipeni, capitolul 2, versetul 6. El măcar că avea chipul lui Dumnezeu, totuși n-a crezut ca un lucru de apucat să fie deopotrivă cu Dumnezeu, ci s-a dezbrăcat pe sine însuși și a luat un chip de rob, făcându-se asemenea oamenilor. La înfățișare a fost găsit ca un om, s-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. Ascultarea Domnului Iisus a însemnat smerenie, cum nimeni altul nu s-a mai smerit, și credincioșie la Dumnezeu, chiar și pe cruce. Chiar atunci când a spus Dumnezeul meu, Dumnezeul meu, pentru ce m-ai părăsit, tot n-a păcătuit cu gura, cu gândul sau în vreun alt fel lui Dumnezeu. A rămas chiar și atunci credincios lui Dumnezeu când a văzut. Vedeți dumneavoastră, noi nu vedem lumea spirituală cum o vedea Domnul Iisus, dar atunci a văzut că pentru o clipă Dumnezeu l-a părăsit, l-a lăsat, fiindcă toată nelegiuirea, toată mizeria, toată necurăția întregii omeniri venea asupra lui. Și l-a văzut în el Dumnezeu păcat, păcatul acesta al omenirii. Și l-a părăsit, l-a lăsat să fie omorât, ucis pe cruce. Dar nici în acele clipe Domnul Iisus n-a părăsit pe Dumnezeu. El este cel mai exemplu pe care noi trebuie să-l urmăm în ascultare. Să fim închinați lui Dumnezeu înseamnă, păi, în ultimul rând, să ne ferim de necurăție și de răutate. Necurăția aceasta era mai ținută în frâu în vremea de demult, fiindcă iudeii aveau legea lui Moise, legea mozaică, și pe vremea aceea, de exemplu, o țineau cu strictețe. Și cei ce umblau cu o morală slabă erau aspru pedepsiți, omorâți cu pietre. În ziua de astăzi, necurăția este la loc înalt, este la loc de cinste, se răspândește prin intermediul internetului până și prin casele noastre, prin casele creștinilor. Necurăția este arma pe care cel rău o folosește ca să ne despartă de Dumnezeu. Să avem mare grijă la lucrul acesta. Să știți că necurăție, odată că înseamnă necurăție prin ochi, la auz, la vorbe, și necurăția aceasta prin vedere pe care cel rău o pune înainte la copiii noștri sau chiar și la cei maturi, prin domeniul acesta în internetului, pornografie, tot felul de imagini destrăbălate, este plin peste tot. Lucrul acesta ne desparte de Dumnezeu. Este o luptă. Și să avem grijă că lupta aceasta nu o avem de luptat împotriva sângelui și cărnii, ci împotriva domnilor, domnitorilor acestora care sunt în locurile cerești, care se luptă și pune înainte, se folosește de lucrurile acestea ca să ne facă să păcătuim, ca să ne facă să ne îndepărteze de Dumnezeu cel viu. Aș vrea să închei. Timpul a trecut repede spunând aceste cuvinte pe care Iacov le-a spus aici. Primiți cu blândețe cuvântul sădit în voi, care vă poate mântui sufletele. Domnul să ne ajute la aceasta. Vedeți dumneavoastră, se rostește aici un cuvânt de predică. Nu este perfect. Și rar o să găsești un predicator care este perfect. Să-l primim cuvântul acesta ce se predică și se vestește în auzul nostru cu blândețe, nu cu un ochi critic. Primindu-l asemenea astfel cu blândețe, ne poate mântui sufletele, ne poate să ne ducă în împărăția lui Dumnezeu. Să fim mântuiți înseamnă lucrul acesta. Să avem o veșnicie în împărăția lui Dumnezeu cu Iisus Hristos. Să fim scutiți de focul veșnic de ghienă. Domnul să ne ajute la aceasta. Amin. Spunea Iacob, știți bine, scumpii mei frați, orice om să fie grabnic la ascultare. Domnul să ne facă niște ascultători și în plinitura cuvântului Său. Amin. Era cum era și în cuvântul din seara aceasta și în poezia lui Sora Noemi.
Haideți să ne ridicăm în picioare și vreau să mulțumim Domnului, vreau să mulțumim prin fratele Dani Kindish.